e Marius Țencu, da, el e Marius Țencu. Horror și horror, frate, ca el nu mai e altul. Da, el e Marius Țencu, da, el e Marius Țencu. Horror și horror, frate, ca el nu mai e altul. Reacții și reacții, foarte multe reacții, frate. Haterii vin la atac, hai mai bine la o parte. Nu poți să îl dobori, nici măcar să le enervezi. Haterii, ești bun, dar nu poți să îl oprești. Ia jocuri horror, Grini cu bătată mor de frică, m-am speriat. 5 zile Grini am visat fenomene paranormale, creaturi îngrozitoare. El e Marius Țencu, bro, mulți încearcă să-l doboare. El e Marius Țencu, da, el e Marius Țencu. Horror și horror, frate, ca el nu mai